Bună! Bună! Ce faci? Bine, hai în casă! Haide! Haide în casa asta mare de acilea! Unde ești? Hai! Aici, hai. Hai că vin pe tine! Hai! Du-te tu. Bine, stai că eu sunt șeful. Eu filmez, eu vin după mine. Tu e mapa ta! Tu trebuie să faci tot... Hai. Toată informația! Tu e sigură că trebuie să deschidem ușa asta? Eu zic că nu. Nici eu! Fugi! Fugi, Bianca, fugi! Nu, hai, lasă, că e cu minte. Sunt cuminți, na. Am găsit un chest, vino încoace să luăm lucruri din el. Hai un picuț! Unde ești? În casă mare. Uite, casa mare. Am găsit o hartă. Da? Și câțiva. Uite o hartă. Merge! Mă duc până sus. Apoi și eu la fel. Vreau să mă duc până sus. Dar e decât un pat. Păi nu facem noi alt pat? Dar Ah, zombii da, sunt, am dreptate. zombii sunt răi sau cuminți? Sunt cuminți pe mapa mea. Da, Uite, e un pat aici și un pat... Păi vreau să iasă un pic la aer, afară. Bineînțeles. Trebuie să stai doar pe aici, uite. Da, să stau doar pe acolo, așa. Ia vină să vezi ce eu am găsit. Stai că vin imediat. Aici se stă la soare și mănânci un pește. Unde? Uite aici. Păi tu ești în casă sau la... Nu, uite-mă aici, în spatele tău, în spatele tău. Mm. Aici se mănâncă peștii. Mă uit pe hartă. Eu mă duc acolo. A, și eu. Mă duc și eu în casa aia. Nu mai sparge, să nu fie urât. Ia uite ce fug eu. Dar Ce? nu-i nimic aici. Nu e nimic, hai. Doar un foc obraznic. Mai închis la pușcărie. Stai, Asta e Vin aici. pușcărie, nu? da, vin aici puțin, te rog. Sau nu intra. Încă n-ai făcut nimic greu. Treci. Hai, lasă deschisă. Opa, Mă duc și eu în casa aia. vină încoace. Să nu furi ceva și tu furi ceva. Nu. Dum. Dar de unde este ușa? Uite. Ei. Ei, păi, dar pe unde? Eu o să-mi iau armură de diamant. Hai, mă, cum să intru în casa asta? Și acum și pe aia de jos. Mulțumesc. Și acum te fără ceva. Dingu, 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 dum. Dingu, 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 dum. Dingu, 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 unde este dum. intrarea? Unde este oare Unde oare este intrarea? Am făcut o carte legendară. Unde este intrarea? Unde oare? O să mă duc și la acel om sau acea fetiță. O să mergem și la acea fetiță. Hai, mă, Dafi. O să vin acum. Ia să vedem unde e mâța. Să vedem unde e Kitty. Kitty, Kitty, Kitty. Hai că vine după ea. Kitty, Da? vină încoace. Hai. Ți-e foame? Da. Stai pe loc. Poate te ajută ăștia. Hai, vină după mine. Unde e peștii? Vină. Ah, știu unde este, da. Unde? Vii aici, da? La mine. Hai, că vin. Încă n-ai voie. Aștepți. Și ciocăl. Cioc, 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 cioc. Dacă deschizi, amendă. Cioc, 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 cioc. Da? Poți să intru și eu? Da. Nu mai ușor. Gata. David, tu vrei ciorbiță? Taci. Hai, vină încoace.
Mulțumesc. Poți să iau și eu ceva de aici, te rog? Nu, n-ai voie. Nu fur! Puteți să veniți puțin după mine? Bine. Puteți să veniți puțin după mine? Stați aici. Nu. Vreau să mă uit prin astea. Dacă e ceva, ai încurcat. Wow, aș lua eu de-astea. Aș lua eu de-astea, dar nu iau. Pot să-ți arăt ceva? Ce? Ia asta Stai puțin. Ce să iau? Haide. și cu asta. Și așa, curțecurile. Și te rog frumos, vină după mine. Da. Urmează-mă. Să nu mă duci la pușcărie. Dă-te. Ei. Dă-te că trebuie să dau ăla. Gata. Cadi. Urmează-mă. După mine am zis. Nu la pușcărie. Nu la Te rog frumos. pușcărie. Nu la Pentru că ai vrut să furi ceva. pușcărie. Hei. M-am furat. Dă-mi tot ce ai la tine. Acum. Tot ce ai luat de pe stradă. Dau. Tot ce ai luat la tine. Hai. Nu am nimic. Te închid aici. Chiar nu am luat nimic. Nu am luat Nu, nimic. ce ți-am dat eu și ce ai tu acolo. Mine, Hai. mine. Îmi dai tot ce ai la tine. Hai. Dacă nu te las aici de tot. Bine. Ce face cu asta? Te duceai să spânzări oameni? Nu. Ce e ăsta? Mă plimbam. Mergi pentru piatră? Așa. Hai, dă-mi. Eu nu mai sunt creativ, ia dă-i. Dă-i. Dă-i mine. Te dai și tu? De ce? Nu vreau. Bine. N-ai voie. Nici nu se deschide, ia uite. Nu mă prefăcea că nu se deschide. Nu se deschide. Stai, nu se deschide, hai. Stai acolo. A, stai puțin. Stai puțin, am uitat să-ți dau ceva. Ce? Nu mai știu de unde am un pat. Mă duc să omor griperii, stai acolo. Da, stai. Ups! A deschide pe geanta. Eu vreau să deschid. Ce s-a auzit? Vine cineva să te scape. Da? Chiar? Ăla dorme. Adevărat? Da. Da? Adică trăgea cu mitraliedă. Vreau să găsești cum se arată o mitralielă. N-avei. De ce? Hei! Da! Nu pot să deschid. Au! Auci! Stai acolo că vin. Vezi că Auci! ți-am deschis eu. N-ai cheia, mă duc până în casă la omul ăla să-l omor. Da. Gata, am găsit-o. Uite-o, uite-o. Uite. Gata. Afară, hai. Ți-a dat omul ăla ceva de mâncat? Hai repede în pușcărie, te rog. Sau nu? Vino cu știu eu ceva de mâncare. Te aici. Dă-te. Dă-te că eu mor. Pe mine mă prinde. Auci. Dă-te că pe mine mă prinde. Hai. Repede, vino. Gata, stai aici. Eu stăm undeva. Ne vede pe geamuri. Tu astup pe geamurile. Nu
nu pot, nu știu, că nu mi-a dat nimic ăla. Baricadează tot. Nu ți-a dat nimic? Nu mi-a dat nimic. Ia piatră. Hai, fă la toate geamurile. Pune la toate geamurile ceva. Tu pune pe sus. Pe sus decât. Și pe jos. Eu pun pe jos. Ce ne-a dat? Nu am dat. Stai. Lasă. Mai întâi ia tot din chesturi. Stai. Bianca, Da. uite. Ți-am găsit ceva. După aia, acum hai să Ce? asupăm asta să nu ne găsească. Păi și eu ți-am dat ceva. Ia uite. Eu am ceva să-ți dau. Ia uite, Bianca. Bibi, ia uite. Puneți astea pe tine că mori. Lasă să nu le vadă. Hai să asupăm. Hai că repede. Am zis, ia astea. Ia după aia. Hai să iau. Ia-le, uite. Și dăm sabia mea de diamant. Și du-te ale. Așa dăm și mie sabia. Nu le mai vede, nu? Da, gata. Pe sus, dacă vine cu elicopterul. Nu, lasă. Hai, ia alea. Și du-te îmbracă-te. Am o problemă.